Bună seara, lume! Astăzi vă voi arăta cum acest mod descărcat de mine. Este al doilea tutorial, iar după aceea vă voi arăta cum se descarcă acesta în următorul episod. Acum puneți minereu de diamond, crăpați un loc și puneți minereu de diamond, puneți minereu tot ca un fel de portal, adică blocul 4, blocul de apărare, blocul de apărare îl puneți, adică blocul, iar luați un flint și dați acolo. Vedeți cum s-a făcut. Vedeți? Lumea diamondului. Asta să sperăm că o să vă placă. Vă mulțumesc cu episodul acesta s-a încheiat. Pe mâine. Noapte bună!